Mesajul ăsta este pentru tine, cea care amâne epilarea definitivă de ani de zile și tot nu ai început. Și da, știu că ai multe motive. Poate ți se pare prea scump, poate ai o prietenă care a fost și ți-a spus că a durut-o groaznic, poate ai aflat lucruri sau ai citit tot felul de chestii pe internet. O să le iau pe rând. Durerea. Un laser calitativ cu un sistem de răcire face durerea sau chiar disconfortul, dacă putem să-l numim așa, tolerabil pentru majoritatea clientelor. Atunci când apare durerea groaznică, vorbim de un laser slab calitativ, de parametri setați greșit sau fără sistem de răcire. Prețul. Dacă înmulțești lamele de ras, ședințele de epilare cu ceară, epilatorul, cu numărul de ședințe pe care le mai ai de făcut toată viața, o să vezi că epilarea definitivă iese mai ieftină la lung. Poveștile pe internet. Oamenii scriu recenzii proaste în general atunci când ceva a mers prost. Când totul merge bine, nimeni nu lasă recenzii. De obicei, aceste povești vin din saloanele în care fie protocolul nu a fost respectat, fie vorbim de o tehniciană nepregătită, fie de aparate slab calitativ. Deci nu procedura în sine este problema, ci factorii pe care ți-am enumerat. Așadar, singurul motiv real pentru care poți amâna epilarea definitivă este dacă nu ai găsit salonul potrivit. Asta da, este o problemă reală. Dacă lucrezi în domeniul esteticii și vrei rezultate mai bune pentru salonul tău, descoperă gama de echipamente profesionale pe mivabeauty.ro.